Salut și bine ați venit pe canalul Phone Guide, eu sunt Dan, iar în acest clip vreau să vă arăt iarăși o șmecherie și anume cum puteți să vedeți mesajele șterse primite pe WhatsApp pe telefoanele Samsung. Aici am un iPhone și voi trimite de pe iPhone pe Samsung un mesaj pe WhatsApp și voi scrie ce mai faci? Semn de întrebare. Mi-e dor de tine. Ok. Și trimit mesajul. Așteptăm să intre pe Samsung. Iată că a intrat mesajul de pe WhatsApp. Într-adevăr, el apare aici și presupunem că mă răzgândesc și vreau să șterg acest mesaj. Dau șterge. Dau din nou șterge pentru toți. Și acest mesaj îmi apare pe Samsung acum că a fost șters. Întrebarea este totuși cum aș putea să văd acest mesaj? Păi pe acest telefon avem această opțiune, va trebui să mergeți la setări, iar aici mergeți la notificări, mergeți în jos la setări avansate, iar aici avem istoric notificări. Dacă această opțiune este activată, se reține istoricul notificărilor care le-ați primit și aceasta este ultima notificare primită pe WhatsApp. Ce mai faci? Mi-e dor de tine. Deci este destul de simplu, iar în jos aveți și mesajele mai vechi. Bun, în partea de jos sunt mesajele primite în ultimele 24 de ore. Posibil ca aceste mesaje să fie șterse automat de telefon după 24 de ore, asta nu știu exact. De asemenea, nu știu dacă opțiunea aceasta de istoric notificări apare și pe alte telefoane cu Android. Pe iPhone nu am găsit-o. Lăsați-mi în comentarii dacă ați mai găsit-o și pe alte modele de telefoane. De asemenea, dacă vă place tipul meu de conținut, puteți să vă abonați și ne vedem la următorul clip. Să aveți o zi faină!